Acum, la 3, ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Și la 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești acest spațiu? Imens. Și vibrează foarte tare. Care sunt culorile acestui spațiu care predomină? Dacă stau drept în sus, sunt culori vibrante, deschise. Dacă cobor privirea, se închid. Mm. Care sunt emoțiile pe care le ai în acest moment? Mă leagă de ce am fost. Mhm. E o vibrație foarte mare. La 3 ne ridicăm vibrațiile, frecvența vibrațiilor și nivelul energetic până la maximum posibil pentru noi. 1, 2, 3. Elena, la Da, 3 te conectezi cu toată informația legată de Tiamat. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? are piept. Explodează. Revină la 3 până la acest eveniment ca să putem înțelege ce a condus la transformare sau la dispariția sau la acest eveniment. 1, 2, 3. Ce informație? Mhm. Neînțelegerea între rase. Neînțelegerea între rase. Care sunt rasele de pe Tiamat? Pleiadieni. Este prima. Văd cea mai mare dintre civilizații. Repetă încă o dată că nu... Pleiadieni. Mhm, Pleiadieni. Pleiadieni. E ca un refugiu al lor aici. Este o colonie? E ca o civilizație, nu mai este o colonie. Mhm. Anunnaki. Da, Anunnaki. au venit mai târziu. Mai A este... doua, a doua, a doua civilizație a venit. Mhm. Anunnaki. Uh, Tiamat este completă ca planetă. Are și aspectul feminin și aspectul masculin. Este o planetă armonioasă. Armonioasă.
din toate punctele de vedere. Pe ea se poate dezvolta orice fel de forme și cu aspect feminin și cu aspect masculin în vibrația echilibrată. Nu tehnologie, nu civilizații tehnologice. A predominat dezvoltarea etică. Da. Ce forțe au? Da. Um, au intrat în ea cel mai jos predomina în 4D. În 4D pot veni și alte energii și energii informate care pot dezvolta, văd cum vin energii informate de diferite culori din spațiu și sunt trimise, dacă mă uit de aici, sunt trimise de civilizațiile pleiadiene prima dată, dar la scopul de aici este benefic. Anunnaki, a doua, care este de mai mult de cucerire, nu de să aducă o informație să se integreze în Tiamat. Dar Anunnaki, cum îi văd acum, sunt foarte înalți. Înalți. 8-9 metri. Din ei mai găsim scheletele uriașe de pe Terra. Și-au trimis pe Tiamat corpurile care n-au rezonat în civilizațiile lor ca într-o. Corpurile astea sunt trimise pe Tiamat ca într-o închisoare și urmărite. Acestea au fost doar forțele care au început să tulbure această armonie de pe Tiamat. Da, pe partea masculină, în prima fază. A coborât vibrația în 3 și au început să vină draconienii. În prima fază văd draconienii, cei din 4, pe forța brută masculină. Și în a doua fază văd reptilienii. Aici au început să se hibrideze draconienii cu reptilienii. Energia Tiamatului le dă voie să, să facă experiențe, să se combine.
corpurile lor erau adaptate inițial la existența pe Tiamat Au găsit o rezonanță între ei. atunci când au scăzut frecvențele Da, la partea masculină a Tiamatului, da? da. Cine a dat semnalul pentru începutul conflictului? Draconieni. Draconienii. Anunnaki s-au folosit și ei de acest Toți. toți. Uh, Aici este coborând vibrația, partea masculină. Au, au vrut să spargă Tiamatul. Intru în prezent, sunt în față. Spar Tiamatul să împartă partea masculină a Tiamatului în bucăți, în, în părți subliminale, să o spargă în bucăți mici, să o folosească. Ei, de aia unii dintre ei au părți subliminale, sunt de pe Tiamat și din draconieni și din reptilieni. Au fost hibridați, au fost S-au captivați hibridat, nu, de bunăvoie? da, uh, văd, nu, uh, cum văd aici, s-au hibridat ei din dorința de a își lua aspecte de la unii la alții. Pe Tiamat s-a putut, este aspectul, fiind aspectul masculin și atunci au mers mai departe să spargă Tiamatul, să ia partea masculină a sufletului și să le folosească ei, fiindcă nu-i văd aici cu părți subliminale, adică și cu suflete, nu-i văd, mă uit în interiorul lor, n-au lumina din interior și dacă mă uit după, ca o imagine, unii dintre ei au. Elena, Sofia, deci sunt partea masculină și partea feminină. Partea feminină, zis Sofia, n-a putut fi spartă, e întreagă. Și s-au gândit să o transforme în planetă mai mică, să o folosească ca și creația lor, să, să se mulțească ei, fiindcă cum, este partea creativă. cum se numea Sofia, aici, Sofia? Sofia, partea sufletească, partea feminină și partea masculină se numește Tiamat. Sofia și Tiamat, amândouă erau ca un întreg, Cine parte este, masculină și Mhm. feminină. Cine este Marduk? Zeul suprem, Au draconian. Ci- draconian. Cine este, cum îl numim noi acum? Uh,
De aici s-a separat în mai multe aspecte. Marduk este șeful suprem al draconienilor, adică zeul suprem al draconienilor. Aici mă uit la el și uh, mă duce într-o linie de Alpha Centauri, unde el a venit din 7 și a creat. Dar el a fost creat de, de o parte a lui Zeus. Că mă duc pe linia și Mhm. în 7 este Zeus. Și a creat în Alpha Centauri. Uh, de fapt, a hibridat, că aici sunt forme uh, create, frumoase, cum sunt animalele la noi, cu păr. Și pe ele a dat aspectul, le-a, le-a încărcat cu aspectul agresiv și s-au transformat. Și văd al doilea aspect, peste el a pus forma genomul, genomul, uh, gen umanoid și s-a dus în două picioare și s-a format ca un luptător. Și Marduk este primul, cum este experiența de pe Terra. Dar este numai un aspect masculin agresiv, de luptător, să fie al doilea cuvânt și este foarte mare ca energie distrugător. Mhm. Elena, cine este la pleiadieni de pe Tiamat, Zeu Suprem? Nu este zeu. Este o civilizație Este conștientă o care a venit aici. conștiință. Da, sunt separate, ele sunt civili. Este o civilizație care a venit și vine, văd, mă uit din afară și sunt în prezent. Vine ca să formeze într-un fel pe energia Tiamatului, să, aici aduc, văd, ca un fel de grâu să-l pună în pământ. Natură, natură și informația. Văd și pomi imensi, adică aduc ca o semințe, Au format flora, flora și uh, fauna. fauna, nu animale, cât copacii, Mm. lianele imense, văd, care au rezonanță cu Tiamat. Din partea reptilienilor au și ei o zietate supremă. O, ondac. Dar Onda. sunt din, dar sunt dincolo de universul, de văd spațiu ăsta care este format, au venit din altul,
cum e alt univers, cum e universul de aici, văd că Un intră. univers paralel, Uh, nu este univers paralel, e univers mai jos, ca vibrație. Vin de jos, mhm, din partea de jos. Aici vin din -3. din -3. Da, da, când vin pe Tiamat, sunt în, în universul ăsta. Uh, I-a trimis o ANC ca Ankh, sunete. Da, ANC. Da, e o ANC. I-a trimis ca explorare informațională în universul ăsta. și Anunnaki, care A- este Anunnakis îs aici. Îs forme de umanoizi imense. au Uite, și sunt ei acum o zietate supremă, zeitatea lor supremă e Zeus, dar ea nu, Anu Anu, și au două aspecte, feminin și masculin. Îs creați de Zeus, cum văd aici. Și a dat parte din uh, sunt suflet, parte din sufletul lui. au un, Adică sunt bucăți din el. da, există un acord dintre Anunnaki, draconieni și reptilieni, acord comun, Uh, mai jos, văd când cobor mai jos, da, este fiindcă draconienii sunt aspect din Zeus. Văd că Zeus e împărțit în două. S-a împărțit în două uh, și a doua parte este, îl văd împărțit din 8. A doua parte este Lucifer și a, e ca o stea. Și e trimis în zonele astea de draconieni, dar sunt, văd că mai multe forme. Îl văd pe Lucifer. S-a divizat. E Zeus divizat. s-a divizat în Marduk și Lucifer, da? Da, da, din 8 când s-a separat. A intrat pe aspectul, prin intenție intră pe aspectul negativ. Lucifer pe ce Uh, nivel a coborât? Lucifer pe creația aspectului creației negative și Marduk pe cucerii și distrugeri. A cuceri și a distruge ce este creație negativă, ce creează Lucifer. Sunt în opoziție, În același timp și în tandem și în opoziție.
Cum are loc acest eveniment? Ce arme s-au folosit? A fost o armă unică la Uite, această alianță? nu este o armă unică. Este o armă cea mai mare care de fapt distruge, dar este încărcată din mai multe părți. Este pe Saturn. Aici deja este civilizația draconiană. Și este încărcată din mai multe părți, din afară. Și da, e încărcată nu în același timp. E adusă încărcătura. Și se formează ca un portal. Deci încărcătura e așa de mare, prin laser, de se formează un portal și sparge exact partea masculină a Tiamatului. Și aici e împărțită în foarte multe. Observă Când, mhm, ce loc în spațiu ocupă Tiamatul față de alte planete. aici este locul ei, dar e spațiu mare și fizic și energetic. Această explozie o dezmembrează în câte părți? Deci Sofia nu este chiar întreagă, sunt părți din Sofia care sunt luate, dar sunt puțin luate, 100.000. Și Tiamatul este 1 miliard de bucățele. Cei care nu au putut fi luați uh, uh, sunt trase de pleiadieni și sunt acum, văd traseul lor. Cei care n-au putut fi luați sunt trași de pleiadieni și se formează Terra și sunt acum în spațiul Terei, nu sunt încarnați, sunt lângă, lângă Sofia, ca forme umanoide și se numesc copiii mamei Terra, așa se numesc. Și sunt acolo. Părțile suflete separate în corpuri umane. Restul, aici sunt doar 100.000, restul sunt împrăștiați acum, când s-au separat. Nu mă duc sunt în momentul exploziei, sunt draconienii. A fost o explozie foarte, o explozie programată, special pentru a separa partea masculină de partea feminină. Da, da. De aia
A fost momentul când văd când se trage, se deschide portale pe partea masculină. Au așteptat până când se putea trage în partea masculină. Au fost absorbite părțile masculine, separate de Uh, Da, fiindcă în exterior văd foarte multe nave de reptilieni, de draconieni. Sunt părțile care au apucat să fie draco-reptilieni, care sunt hibridați, sunt uh, pleiadieni în partea asta. Uh, Văd și aviari, aviare. da. Aviari au legătură cu Lucifer, aici. Care, care sunt cantitățile de părți subliminale masculine și feminine care au format Terra? Sau care, în general, care este denumirea adevărată a sufletului Pământului, Terra, Sofia, Sofia? Sofia, Sofia. Uh, Partea masculină nu mai are denumire. Ei se numesc acum că sunt împărțiți copiii mamei Tera, partea Copiii mamei masculină. Terra. Și părțile feminine le văd din Sofia, cele pe Tera sunt creatoare. Le-au folosit ca și creatoare de, pentru ei de civilizații. Și uh, văd mai multe imagini să le iau la rând. Cine vine prim? Vin dragoni, dar tot cu ouă. Și se alipesc sunt părțile feminine care se alipesc de Sofia, cât mai aproape, fiindcă ea generează energie și se pot mulți. Al doilea, sunt pleiadieni, dar pleiadienii vin la suprafață. Primul portal care îl deschid este un singur continent în centru. Este zona de aici. Când mă uit corespondent, este zona, Eurasia, da, Eurasia, Eurasia. Da, aici. E ca coboară prin portal și deschid ca o lumină. Și participă, văd că să înverzesc locurile, adică readuc din nou viața, viața, flora. flora și părțile, partea masculină a sufletului intră um, ca și corpuri pe Terra și din civilizația preiadiană intră ca și corpuri și rămân aici. După aceea vin draconieni și Care reptilieni. ocupă partea interioară a Terei. Uh, Da, dar nu găsesc din prima rezonanța. Nu găsesc, vor să intre din exact când se formează. Dar nu găsesc chiar. Nu rezonează. Nu rezonează că este în formare ca și suflet
Sofia și-a format nucleul și se formează ca și planetă. Ei așteaptă în exterior și așteaptă momentul potrivit Aici să intre. începe hibridările pentru a se adapta la... Nu sunt hibridați deja, intră în... Toți Zeus participă, le deschide portal. Că de aia intră, le deschide portal și intră. Că sunt aspectele lui. Și se formează și vin toate formele care Tiam, el le-a creat prin aspecte. Da, Tiamatul, partea masculină, este capabilă de a se integra în Terra? da. Asta și vrea ca informație uh, în matrice originală, în informația originală, ea va fi tot același. Văd pe linia care merge, așa zis, viitor, temporală, tot aceeași va fi. Indiferent, fiindcă este din, văd din dimensiunea 12 cum se desprinde pe aspect de sori și planete să se formeze cum explicând cum este Terra cu floră și faună, dar ce văd flora și fauna nu sunt plecate chiar din sursă. Deci aspectele astea de sus în jos primesc din sursă să explic să se înțeleagă. Văd imaginea. Văd aspecte original gen, genetic sau matrici originale ale florilor, plantelor și copaci și tot felul de forme de natură. Pentru asta a plecat aspectul ăsta din 12. Partea asta din 12 are ca să poată să le primească și să rezoneze cu ce pleacă plante, copaci, când pleacă din 12, își ia uh, spiralele de ADN-ul, le văd foarte multe și îmi vine ca număr 300 de milioane de, de spirale de lumină de ADN-ul. Și Tiamat era ultima în formă fizică. Elena, la 3, îți vine informația, ai avut un aspect în Tiamat, al tău, 1, 2, 3, Nu sunt aspect din Tiamat, sunt
Sofia, Mm, din Ca, Sofia. nu sunt nu sunt o energie care veghează cum se formează când vin, mă uit când vin, Mhm. coboară civilizațiile și tot. Mă uit când vin, cum le, așa zis, ca să găsesc cuvântul, să se terraformare sau tiaformare. Mhm. Terraformare. Da, convin și le aduc din dimensiunile superioare. Și ulterior mai sunt prins. Dar toate formele originale vor veni indiferent. Ele sunt puse la loc sigur. Le văd unde sunt puse. Nu dau informația. Uh, și când se va ajunge, că se ajunge la ce este venită să fie Terra, toate vor reveni, toate formele originale de plante, flori vor veni. Este făcută ca bibliotecă vie. Aici Mhm. Mhm. vor veni foarte multe civilizații ca într-un Pentru a se... concediu, Mhm. adică să se încarce nivelul ăsta și vin și pleacă, care vin cu intenții bune, Elena, indiferent orice forme. Da, am avut eu un aspect legat de Tiamat sau da, Sofia Tiamat. pe Tiamat. Uh, da, dar Am, nu ești aspect din el. Ai venit ca aspect masculin. am putut pleca din acel număr separate de aspecte masculine pe Terra? Ai, fost, ai venit cu Anunnaki și te-ai dus cu Anunnaki din nou în afară. Dar nu ai fost de acord în interiorul tău. Ești dezamăgit. Te văd dezamăgit. Ești un corp înalt. Și în interiorul tău văd dezamăgirea. Elena, există părți subliminale masculine care s-au rupt și au revenit pe Terra? Da, sunt. Sunt în da, sunt majoritatea aduse acum, dar sunt folosite în războaie, cel mai mult, care sunt în carne, draconieni, reptilieni, avieri și inclusiv în experimentele între de, de insectoizi uh, și aspectele feminine și masculine pentru a crea corpuri. Sunt Există mai vreo... mulți, sunt mai Mhm. mulți, dar văd în față insectoizi. Au Da. fost doar aduse, nu s-au rupt de sine stătător. Uh, nu s-au din voința lor, Mhm. au fost forțate și și sunt și acum multe dintre ele ținute prin sistemul, cum se zice, karmă. Există careva parte subliminală conștientă care a făcut-o de sine stătător, Nu, acest nu.
Nu, din Tiamat nu. Din ce cauză nu? Nu, fiindcă se simțea, uh, Tiamat se simțea întreg și creator cu Sofia. Ca un întreg au venit ca două energii creatoare, masculin și feminin. Pe informația asta. Elena, Și sunt deschiși aici când vin ca energie și terraformează că văd că vin din serub, din, din stea, cum o numim noi. dintr-un soare, Da, că de fapt din 5 în sus sunt mai mulți sori, adică nu sunt planete uh, cu densitate. Elena, Sunt energii forme, mhm, da. avatarul Anunnaki a fost cea mai comodă formă pentru a intra într-o formă a părții subliminale ale mele? Uh, Da, s-a recunoscut fiind creat de Zeus și văd că noi, ca ființe, suntem toți plecați din 12, este prima emanație a sursei din, din 12. Așa, plecând, deci recunoaștem creația unuia dintre ai noștri, cum s-ar zice, cum informația plecată de la uh, un, o ființă care este plecată din 12. Zeus ne Și este și nouă, creator. nu este creatorul nostru ca ființe. Noi am intrat Mhm. și nu suntem bucăți din el. Suntem din 12 plecate, dar nu din el. Uh, Dar recunoaștem că este o creație de-a ființelor plecate din același loc. Și de aia este ușor să intri într-o formă sau alta. Mhm. Pe minus și pe plus, depinde ce alege fiecare care sunt separate, care sunt ființe separate și pleacă libere să experimenteze. Elena, ce mă împiedică pe mine? Care este blocajul meu care nu-mi permite să preiau toată energia inițială sau Nu prea se poate în corpul fizic. Este limitat corpul fizic. O ai, în jurul tău ți-ai adunat toată informația. cum este posibil de a informa acele părți subliminale blocate în afara terei? Sunt informate, este un proces. Deja sunt informate, acum este un proces. Uh, Fiindcă e început procesul. Dar este un timp fizic care se face. Care au fost Ce vor să facă să nu se mai facă a doua este ca o grijă, informație ca o grijă să nu se mai spargă încă o dată. Să se ajungă la forme tot mai mici să fie spartă. Dorința celorlalte așa este, dar nu mai pot.
și timpul lor ușor, ușor se scurtează, fiindcă creațiile astea nu-și mai au locul, rămân doar dacă vor rămâne ceva din ele, vor fi încărcate pe energia uh, matricei Terra. Nu, nu vor mai rămâne să facă ce vor. Vibrația terei ridicată nu permite, Nu va mai permite. nu va Acum mai încă permite. nu va mai permite. Acum încă se face ușor, ușor, pentru că informația este dată în univers că nu se mai poate. Și nu dă voie, însă nu mai dă voie sursa de așa ceva. Și le-a spus că vor fi uh, dacă și zeul a fost, Zeus este avertizat. Dacă nu își va retrage aspectele frumos, vor fi retrase în sursă și vor fi reformatate. Și văd că sufletele care au informația le trimit direct în sursă. Când întâlnesc aspecte în ele sau în afară care nu sunt și înțelese și nu vor să mai fie lângă ele sau înțelese, duse direct, se deschide portal către sursă. Sursa creatoare a universului ăstuia, nu o sursă. Că e ca o formă de vindecare. Nivelul energetic sau vibrațional a terei inițial la formare după distrugerea Tiamatului și acum sunt diferite. Deci nivelul energetic, în momentul când s-a reformat, e deschis portal cu sursa creatoare. N-a fost lăsat, că dacă era lăsat, se spărgea totul. A existat Și magnetismul care da, da, e o a formă, reintegrat da, rest. da, Mhm. da, aici se traduce ca un magnetism, dar e mult mai mult. Imaginea să pot să o traduc, e ca o lumină care are direct legătură, un portal mare cu sursa creatoare, e sufletul mare al Sofiei, care este ținut și format ca energie magnetică, dar tot ca o lumină concentrată în mijloc și o lumină mai mare care atrage și se formează ca planetă. Să Care, traduc, să fie înțeles. care este destinul sau drumul cel mai înalt pentru fragmente de conștiință care provin din Tiamat? Să se reintegreze și să fie Să ce se au fost programate reintegreze, să, în Terra, să formeze o conștiință colectivă? nu este conștiință colectivă în întreg, Mhm. nu este conștient, nu se separă, se reîntregesc. E ca cum se Să formează continuă sfera mare. să continuă un ciclu de experiențe diferite. Nu, se reintegrează din nou ca două energii cu Sofia și se mărește, cum s-ar zice, planeta, din nou, să fie ce a fost la Mhm. origine ca informație și să fie încărcată. Dacă mă uit în forma originală, ce este să fie, este superb. Deci, o varietate de culori, de flori și o energie
care te încarcă instant, bucurie, expansiune, dans. E, ți se încarcă absolut totul prin ceea ce vezi, că ele au informația asta ca și plante și copaci și din sursă pentru asta. Este necesar să îndrepte spre anumită dimensiune sau spre sursa originală. Nu, rămâne în dimensiunea 4, dar este ceea ce este venit din sursa originală să manifeste. Mhm. Există pe Terra acum zone cu vibrații străină sau nearmonioasă. Sunt foarte multe. Le poți Sunt foarte multe. Ele ușor, ușor vor ieși. Sunt baze, sunt portaluri, sunt mm, baze mixte, sunt nave, sunt resturi de civilizații foarte vechi care nu sunt integrate în, în vibrația tere. a Terei și a Tiamat, a Terei, să zicem, a, a Sofiei și a Tiamatului. Astea toate trebuie reintegrate în matricea informațională a lor. Există și Și în România, așa, zonă, sunt, da, peste tot, în Bu- special în România. Bucegii, Peste tot, nu numai în peste tot. Bucegea. Peste tot sunt porțiuni și porțiuni. Cu entități, cu energii disfuncționale, cu forme gând, cu civilizații neintegrate și rămase ca reziduri, le văd ca un conglomerat. Dar ieșirile le iau pe anumite puncte. Dacă fiecare este înțeles, ele sunt realiniate la vibrația terei, explicate și ajutate. Tera. Există și insule energetice de vibrație înalte, corespunzătoare Sofiei. Sofia este ea. Vibrația ei este din interior în exterior, dar este o altă vibrație. Sufletele rezonează cu ea. Și când rezonează sufletele, ca și cum te simți integrat adică integrat, nu că faci parte din experiența asta Mhm. cu sufletul Sofiei, pe aspectul masculin, creativ. Frecvența Schumann este frecvența Sofiei. E o frecvență impusă, E o frecvență impusă. artificială, de Sincronizare draconian, de drac, negativă. da, de draconieni, susținută de draconieni. Deci ele se văd ca puncte luminoase, dar le văd ca puncte negre. E ca susținerea matrixului. Exact pe, pe Terra, pe partea fizică a Terei. De aia sunt nocive. Și pe nodurile respective, nu, dacă stai tu ca corp viu
nu ți este bine. Elena, ce proces de vindicare, curățire sau de reechilibrare este necesar pentru aceste zone să recapite vibrația armonioasă și originală? Să se intre și să rezoneze, să se scoată informația și să se rezoneze să fie scoasă afară și integrată cel terei și restul scoasă afară și dusă, eu văd din spațiul meu dusă în sursă, fiindcă forțează, adică nu pleacă de bunăvoie, dar e și o formă de înțelegere. Adică în momentul când intri în informație, înțelegi care sunt părțile care sunt din Terra, le integrezi Mhm. în, în vibrația Terei și restul scoase afară, nu ținute forțat. Uh, Văd că steluțe din Terra și Tiamat ținute forțat să creeze și să țină portalurile diferitelor civilizații pe negativ. Este necesar de a ne acorda la frecvența proprie a Sofiei, Da, nu? da. Atunci va fi scoasă și când ne racordăm la Sofia, va fi scoasă uh, va și reptila creatoare și mantida cu ouăle și reptilele și partea neagră a dinozaurilor și mm, ăștia nu vine, nu sunt pe rezonanța ei, dar văd formă. Că dinozaurii văd. Uh, Vor fi scoase în afară. Cum ne putem acorda la această frecvență și care este ea ca cifră? Prin conștiință. Noi suntem conștienți și mergem în locurile respective. Descifrăm informația Mhm. și se, se O emitem, aliniază. Da, o emitem o și publicăm, da. da, și se aliniază la Terra, adică ca o formă de vindecare. Este Mm, necesar o, ca părțile noastre subliminale să Da, păi meargă. lucrează cu Sofia, Mhm. că Sofia a cerut, fiind de experiențe multe cu ea, o cunoaștem, adică o știm de mult, din, de când, păi de cunoaștem când suntem din 12, ea ca și cum ne-a cerut, nu că a cerut ajutor, dar a spus că nu mai vrea și să experimenteze, adică a venit timpul să fie ea, să reintegreze cutia mea, să fie ea și să meargă pe matricea și pe rezonanța care eu văd imaginea și nu-mi vin cuvintele să o redau. Că o văd
integrată ca o planetă mai mare, deja cu cercuri concentrice, așa de lumină, în energetic, de diferite culori, uh, în energetic și în fizic, deja planetă mare care este în dimensiunea 4 și pe ea foarte frumoasă și cu vibrația bucuriei, veseliei, culorilor care sunt din flori, din plante și când vii pe ea îți creează o stare de expansiune. Fii ca într-un concediu, să te încarci și pleci din nou. Elena, care a fost menirea lunii? Este adus artificial, ca o Este, parte, ca o parte negativă și este navă ca să este susțină. navă, da. Da, n-are nicio legătură cu ce este Terra. E ca într-un matrix artificial, face parte din matrixul de acum. Este baza principală a entităților. Da, eu văd mai mult metalic și văd pe unde, prin partea întunecată, cum intră, e ca o intrare mare care intră în interiorul ei. Și deasupra un capac care dă forma rotundă, dar de fapt este artificial. Deci luna n-are, în contextul ăsta de acum are că e Matrixul și se dă o interpretare și care, dar în ceea ce este Sofia și Tiamat și planeta Terra în original nu are nicio legătură. Cum afectează contractele cu anumite entități nivelul de conștientizare a unui suflet? E în funcție de conștiință. Deci, cu cât e mai văd ca stupat și mai mic în conștientizare, îl folosesc cum vor și îl păcălesc. Cu cât se mărește, de asta le e și frică, se schimbă formele de contracte și se inversează până la conștientizarea maximă, care ele nu mai sunt entitățile. Dar aici văd la toate nivelurile și, de fapt, sufletele care tot se spun care sunt din 12 sunt acelea suflete, dar se văd mari că rezonanță cu vibrația din 12, adică ființele, că deja în 12 văd și spiritul și conștiința, adică informația experienței, și atunci vibrează pe 12 și se văd mari, că Terra, că de fapt asta e informație. Dar nu sunt venite special din Terra. Cele din 12 pot veni pe oriunde, dar sunt pe vibrația 12. Cele care ajung la conștiința din 12, aici, adică își desfac toată conștiința, lucrează pe alte nivele și de asta le e frică de sufletele din 12. Și sunt numiți creatori, dar de fapt toate ființele creează, sufletele creează, sufletul creează când suflet este ADN-ul creator. Conștiințele sunt doar informație care experimentează. Și acum văd că s-a spart și conștiința, le folosesc conștiința Tiamatului. Deci bucăți și de conștiință și de a unii se regăsesc ca și foarte mult
în informația Terei și a Tiamatului și nu sunt descoperite. De fapt, ați fost sparte din Tiamat și ele se vor întrega. Uh, Spiritul n-a putut fi spart. S-a adunat în jurul Sofiei. Ăla Cum, n-a putut spart. cum putem reintegra aceste părți, aceste bucăți? Prin conștientizarea lor, Mhm. mergând la ele, la experiența lor, unele sunt folosite Se în... vor integra Da, automat atunci când vor da, atinge un nivel corespunzător. da, de conștientizare și adună și partea de conștiință. Există un mecanism natural de vindicare sau corecție care să protejeze sufletul și să-i permită să se reîntoarcă la starea originală? Uh, În momentul când îi atinge informația aia conștientă, unda aia de lumină care vine către el și l-a aprins. E de ca Mhm. o undă de lumină și l-a aprins. El nu sânc. Deci, când văd din afară, se pune instant, dar când văd în formă fizică, ele se integrează, văd în mai multe puncte. Fiind mai multe puncte, văd mai multe experiențe. Și când văd ultima experiență, deja s-a aprins. Și văd exponențial. Creșterea pe Deci când exponentă? creșterea exponențială, adică când un suflet, când o ființă din teama sufletul, spiritul și conștiința se aprinde și uh, nu se integrează chiar imediat. În prima fază dă informații la toate, de exponențial. Și Mhm. ele urmează facă, să primească informația, să o integreze și să retragă. Elena, există un loc, o bibliotecă, o bază de date cu informația despre Tiamat, Păi, este informația originală. Informația originală, matricea originală, da? da, matricea originală uh, este în ea și pe parcursul ei, cum sunt sinele, să Mhm. zicem așa, ca sinele, până în 12. Și există biblioteci false care sunt luate informațiile din ea, dar alea sunt incomplete, sunt doar informație fără încărcătură. Bine, acum, în momentul de acum, mai sunt încărcate cu bucăți de suflete, de conștiință, dar nu de spirit. Elena, ne putem conecta la acea bibliotecă originală Da, noi acum? suntem conectați, de aia dăm informație. În momentul când nu ești conectat, n-ai informație, Mhm. dar vine pe nivelul minții umane. Ea este toată, dar vine în etape, ca în formă fizică. Este formă fizică. Ea vine odată toată în energetic și te conectezi, dar când e tradus în fizic, vine în etape. Că în momentul când s-ar face, dacă se face ca în energetic, să explodeze, să se încarce imediat, fizicalitatea ar exploda și nu interesează. Trebuie, trebuie dozată, informată Da, dozată pe, informație. pe, pe parcursul conștientizării se...
mărește și doza informațională. Dar ea există în noi, ca ființă e toată, dar nu poți da în fizic toată. De aia se face pe parcurs în fizicitate. Elena, putem transmite informația din această sesiune către toți cei Da, care au fost da, părți componente a tematului. da, Bine, la 3 formez o sferă energetică din vibrația absolută. 1, 2, 3. O informăm cu toate rezultatele acestei sesiuni. 1, 2, 3. Și da, expediem către toți cei. da, s-a format ca o bilă Mhm, și se împarte în bucățile care sunt în toate. Se duce așa mhm. cum se sparge bila, se duce în toate. Au accesat-o, această informație. Da, se integrează și s-a mărit aici starea de bucurie. Mm. E ca s-a ridicat vibrația, se transformă în plâns, dar e o vibrație foarte... Am simțit și eu aceste Da, vibrații în corp. da, foarte, da. Se va Elena, schimba informația în timp. cum te simți? Foarte bine și undeva mulțumită de sine că fac ceea ce trebuie să fac eu. Mhm. Trebuie ceea ce sunt făcută să fac. Sunt venită să fac. Îmi vine răspunsul și mie, la fel. Simt iarăși vibrații în corp. Da. E ca o formă de... Nu e mulțumire deasupra mulțumirii. Este Nu se o, poate explica în cuvinte. o satisfacție, Da, da, adică mai avem ce face în această sesiune. acum nu. Mhm. Bine. Elena, sesiunea noastră aici se încheie. Este timpul să te reîntorci, purificată și reîncărcată. Vreau să-ți mulțumesc că ne ajutăm reciproc. E ca o formă de îți mulțumesc. Înainte de toate, deschid un duș de lumină divină din absolut, care trece prin tine, curățând orice urmă de energie străină, te umple cu esența ta cea mai pură și autentică, sincronizându-se cu armonia universală. Acum te voi ghida ușor înapoi. 1. Simți o liniște adâncă, corpul tău devine mai ușor. 2. Conștiința se reîntoarce lent, încet. 3. Auzi sunetele din cameră, respirația ta e calmă. 4. Poți mișca membrele tale, ești aproape pregătite să deschizi ochii proaspătă și revitalizată. 5. Poți deschide ochii, ești complet prezentă, în perfectă armonie cu tine și cu Universul. Elena, bine ai revenit.